Salutare lume și l-am regăsit la un episod din Minecraft Build Battle. Jucăm pe Hypixel, suntem cu domnul Alex și trebuie să desenăm un ou. Eu nu sunt Alex. X Alex Robi. Păi na, așa, nu Alex. Da, bun, cu ce să desenăm oul? Îl facem alb? Facem Normal. cu ce? Tu îl faci un mult. Ce-mi pui, băi, și tu, ce tu trebuie să desenezi? Păi acum faci un ou. E, gata. Dar ou nu-i crem. Bă, cred că și podeaua e ou. Păi na. Am zis. Dar nu facem așa pe jos. Nu, trebuie să fie așa, să fie mare, să fie acolo și direct băgăm, sub el băgăm un beacon. Asta e ou. Tu conturezi, cum ai făcut până acum, ok? Ca de obicei. Ca de obicei. Tu faci, eu mă uit. Apt, tu mă ajuți. Cum uit? Nu, și, deci, da. Filmam Build Battle. În sfârșit am găsit cu cineva cu care să filmez, că toți prietenii mei CSGO în minte nu mai au. Asta visează toată noaptea și toată ziua. Numai CSGO. În sfârșit am găsit pe cineva cu care să mă joc și eu Minecraft. Să filmez. Eu șmecher. E, și tu acum. Aici nu arată cam ciudat, că-s două. Ce? Greșeala mea. Tu greșești. Și da. Și da. Am ticul să zic și da, nu știu de ce. Și da. Și da. Și da. Și da. Și da. Și da. Dar nu știu de ce. Iar ai pus două. Deci, da, rage imediat. Iar ai pus două. Auzi tastatura mea cum o să se Iar spargă. ai pus două, bă. Ce? De ce? Iar ai pus două. Coca. Așa. Te bat. Ce m-am- Bă, dar o să fie greu să terminăm. De ce? Nu știu. Pentru că părțile alea și trebuie să facem fiecare parte și va fi greu. Iar ai pus aici ce? Uite cum ai pus. E ce asta o să dureze vreo 5 ani până terminăm, dar noi bai. Aia, bun, hai că v-am făcut deja conturul, hai că mai avem ce să fie înăuntru. Fapt, înăuntru ascultăm numai așa, trebuie să nu știe nimeni ce e înăuntru. Nu e important. Iar ai ciudat aici. Da. De ce dracu? Cred că l-am făcut prea mare pe ăsta, stai. Da, l-am făcut un pic mai mare. Bă, Uite, așa e bine, băiatul. sigur. Nu, nu e bine nici așa. Am zis că nu- Bă! Deci, cred că... A, uite așa, mă. Gata, boss. Gata, boss. Ce cac... Stai mă că fac eu, tu nu știi. Stai mă, dă-te. Doamne, Ia că văd aici. no, fă tu că cam și pe el, gata, hai. Bă, da prost ești. Ai văzut? Asta e ou. Bă, ăsta e ou. Bă, ce-o ieși, o ieși. Nici eu nu știu ce-o ieși, dar o ieși ceva. Dar nu. Hai să dau pe tine puțin mai tare. Așa. Am mă, Cine lucrat ai și gândit tu. asta de la început? Ce, mă? Mi se aude încet microfonul, nu știu ce. Am meu să aude încet? Nu, a meu. Nu, dar te întreb și dacă a meu cumva se aude încet. Știi? Nu se aude încet, se aude perfect. Perfect. Da, bun. Cât ai dat pe el? Stai, cât am dat pe el? 215. Așa, bun. E zis coffee. Da, e lucru asta, nu contează. Așa, mă. Ce? Bă, fii atent, bă, ce genial e tipul ăsta, că să știi cum să fac. Eu mă chinui așa în două părți și ăsta face 5 minute. Doamne, mă. Bă, băiatule. Eu șmec. Numai că n-am vrut să arăt asta. Că după aia mă pune pe mine să construiesc. Bă! Păi dacă m-ai făcut pe prost.
De fiecare dată mă întreba, "Bă, ce e aia? Cum să facem?" Și eu mă apucam așa, mă gândeam, nu. Și mă gândeam și procesam. Și nu știam ce să fac și el căsca și dormea. Eu am altă idee, da. Că după aia mă pui pe mine mereu să construiesc și... Păi ciudat. Înțelegi? De fapt îmi iau o vacanță, dar nu e... Eu am luat Nu, îmi iau vacanță, că nu mai construiesc într-un fel. Bă, și aia cu tancul, fă la Caterinca. Că după aia părea prea șmecher și... Da. Cred că ai greșit. Ce ai, bă? N-am greșit. Dacă am greșit, te bat. Na! Asta e ou. Da. Cred că... Ba, e bine. Bă, ohu eu. O ieșit unul și pe aceea iese iară chișetul. Fac aici un beacon, stai. Perfect, mă. Fă un cuțit, bă, repede. Fă un cuțit pe aici, lemn și iron. Fă repede un cuțit. Da, o să mănâncă cu cuțitul. Bă, se sparge. Bine, nu chiar cu cuțitul, dar na. Ca ceea ce nu să spargi fix unde vrei, îl spargi cu cuțitul. Ok. Bă, ce... Ăsta arată ca un cuțit. Ăla e un topor. Dar nu-i bai mai are și ăla. Stai. Ce căutam? Chișet, yellow. Da, mai repede! Pune! Chișet. Pune, mă! Chișet. Gata. Chișet. Ce dracu. Bă, nu se vede bine jos. Bă, pune blocul la sus, pune blocul la sus. Gata. Bă, ai lăsat o gaură aici. Ai lăsat și gaura de jos. Asta e găini? Da, Bă, ăsta e o... egg. Nu găină. E rat. De fapt și găină. Ok, să zicem ok. Bun. Asta e o găină. Și aici e un ou. Și aici e un dic. Și ce? Să zicem. Și ăsta primește un ok de la mine. La mine un pic. Se vede totul ca lumea. Stai, se vede bine și se mișcă bine. Ce e asta? Poate luăm locul întâi. Bă, Da. am crezut că e murit. Nu. Bă, parcă... Stai un pic, stai să văd o chestie. Filmarea mea face figură un pic, stai. Apa, suntem noi. Dar ce gaură e acolo, bă? E gaură sub ou, bă! E gaură sub ou. Ce bine că ea nu o să vadă chestia asta. Scuzați că sunt puțin eu AFK așa, dar mi-a dat un pic high encoding. Și credeam că o să mi se blocheze și cred că acum o să mai se încă o dată. Nu, bun. Poate ți-a blocat în unele momente, dar asta este. Eu, na. Am dat good așa la chestia aia. Ce dracu! Găini. Super pup! Mai îmi dă high encoding, că ziceam, mă sperie chestia asta. Să nu-mi dea cumva. Îmi laghează un pic, ceea ce mi se carcă mai mult procesorul, îmi dă high encoding, așa se întâmplă toată lumea. Și na, nu-i bine, trebuie să mai chișu din programele astea, cum ar fi YouTube-ul. Stai. Publish. Și acum s-a uploadat episodul din Survival Games, corectul. O să zicem că asta e ok. Tu stai acolo, afect ca și eu votam pe aici. Da. Ce e asta, mă? Era să-i dau legendarie. Era să-i dau super pup și nu a fost o greșeală. Auro. Ce dracu-i cu... Fii atent, bă, pe ăsta, asta plutește ceva, l-o spargi așa, plutește, așa cu albuș. Nu are gravitație. Ăsta-i ou. Nu-i și mie. Ce da cu este ou în tigaie? În tigaia ciur cooker, asta-i dau cu ok. Tigaia ciur cooker cu tot cu ou. Trai cooker. Ciur cooker, așa zic eu. Bă, ăsta e ok.
Eu îi dau un gu că îmi place. Adică nu, totuși. Am nu dau și ok, pentru că totuși o 8 de iubeat, fac așa ceva conturi. Totuși 2D. Da. Loc 11! Vezi că se aude Minecraft-ul tău, Neco. Că acum am dă un high encoding. Da. Ești prost. Da, bun, deci hai să intră în a doua tură ca să pot. Eu ce lagam când filmez în lobby. Gata. Mai vrei să stăm una? Hai mă, încă una, doar 2 ture filmez de fiecare dată. Hai mai filmat vreodată? Bă, Ce mă? bă, domnul Blue. Ce, bă? E babă. Ia bine, bă. Eu mor, bă. King Kong. Ce? King Kong. Ce? Nu știu. King Kong. Asta îmi dă de la Wukong de pe LOL, maimuța aia care e... Da, Wukong. Da. Haide să dăm pe Wukong de lângă gata. Stai să vedem. Brown ceva, să aibă așa. Nu mă interesează desen. Îmi bag picior de nu desenez pe Wukong. Bă, eu mă uit pe aici. Uite aici unghiile la Wukong. Eu sunt unghii, bă. De care degete. Uite, și picioarul și degetele. Piciorul are mult păr pe el. Hai desenăm pe Wukong. Asta e să... Nu, așa. Asta e să mai întâmplă. Dacă nu știm ce să desenăm, desenăm o maimuță. Păi da. Orice se poate întâmpla și King Kong. Asta nu înțeleg ce e. Tu înțelegi? Rege... Kong. Rege Kong. Rege Kong. Adică Wukong. Adică Wukong, da. E și logic. Hai așa o coroană și așa, iară un full cap. Îți mai amintești? Da. Da, bă. Da, bun. Hai ce-mi... Bă, tu iară nu faci nimic, mă. Salut. Salut. Hai, treci, ajută-mă. De ce? Cum să nu știi și tu ești creativ? Nu mai am muncesc în episodul meu. Nu știu ce idee ai, eu aș avea idee. Aș avea idee de Kong, dar am luat la copii. Na, hai, zi și... Consește și tu ideea ta. Da, aia, bine, fac aici. Hai, facem 2 maimuțe. Doamne, mă. Am făcut ideea. Wow. Desenează un dic la asta. Nu desena un dic. Nu, că poate primesc bani, că și eu postez pe YouTube. La ce are picioare a drepte? Oare? Nu vreau să iasă chestia asta. Vreau să fac cumva, uite așa. Asta că... cu 4, uite așa, cumva să fie bur... Nu, că... Hai, stai ca sfârcurile, stai un pic, trebuie să facem și sfârcuri, stai. Sfârc. Am mai sus sfârcurile. Sfârc și sfârc. Sfârca și stai mă. Stai. 3, 4. Nu așa, mă. 1, 2, 3 și 4. 1, 2. Și 1, 2. Dai strâng. Stai zină burta, mă. Dai strâng. Mere, arată ca o burtă. Acui strâng. Acui bine. Bă, arată burtă. Bă, în mână se desenăm o banană. Nu mai are un băț în mână. Nu mai bine o banană. Nu mă banana în gură. Ba, asta arată ca o fată aici. Taci, mă. Te-am încolo, e bun. E bun. Bun. Păi mă capul ăla. Să apri un cap ceva. Dar de ce umpli capul? Că mi-e șmecheră. E gol. A, bine, zic că mai multe proaste uneori. Da. N-au creier. Păi da. Dar cum? Deci vă rog sunați la protecția animalelor pentru Robi că jignește maimuțele. Păi nu e adevăr. Vezi că poate vii maimuțele, poate așa, dă maimuță power. Parcă vezi numai la 20 maimuțe la tine la ușă. Iată. Și ai vorbit despre noi. Tu zici.
Nu mă bag, man. Mă bag ram. Mă bag ram. Bă, fii atent, bă, 2 ochi de maimuță. Maimuță. Fă full cap, fă full cap, așa. Uite, maimuță faină. Ul. La picioare, de nu filmez numai timp, că mai șmecher, bă, de distrez mult mai mult. Ii, mă. Nici ești mecheri. Oh, damage, maimuță. Bă, n-are mâini. Ce, mă? Mâini. Așa? Așa. Nu, că mâna asta o să fac așa cumva în față. Uite așa. Și de ce? Pentru că vreau să... Ce compactă, mă, băiatul. Aia, tu nu-i bine cum faci. Vreau să desenez o banană aici. Yellow. The banana. Banana Kong. Da. În momentul ăsta nu știu ce să desenăm, de aia desenăm o maimuță. Bă, asta arată banană. Nu prea. Așa credeam și eu, dar na. Acum arată o banană. Acum arată a banană. Eu fac aici un băț. Ba da. Asta arată a banană. Nu prea. Nu știu să faci un banană. Banană, stai, eu am uitat cum arată. Cumva așa ar face o banană, cumva. Cumva așa să fie o banană, ceva. Dă-o, dracu. Fac banana așa cum știu. Banana Kong. Banana Kong. Fac banane. Ce, bă, da, sunt bune. La fetele le place cel mai mult. Cum? La fetele le place cel mai mult. Da. Și nu în sensul ăla îmi place. Nu în sensul ăla. Nu are la sens. Îmi plac mie banane. E bun. Fă o torță! Ce? Fă o torță. Nu fac nicio tot. Fac cu tot. Iron. Și stai să vă... Dă-te! Gold. Stai acum. Trebuie să fac neapărat și ceva colier de ăsta de platină. Fie și el mai swaggy. E că fă-și tu mâna de două. Cum adică de două? Uite așa. Nu pot să mai fac colierul de platină. Fă mâna de două, copilul! A, Hai, ajută-mă! Fac-o, bă! sfârgu! Nu! Bă, poate am... Bă, am nimerit-o pe asta. Eu dau pup că nu prea-mi place. Bă, am nimerit-o, bă, cum să o nimerim, bă? Ce dracu, unde, stai. Ce e asta, bă? Ne. Ce dracu, asta nu-i maimuță. Pup, nu-mi place. Oh, e cute asta, îmi place. E ok. Uite, bă, așa arată o banană. Aia, banană. Nice banana ever. Legendary. Ce dracu e asta? Inima ascunde lume, sunt invizibil. În întuneric. Oh, the banana e... Ia, Ce mă? mingea. Ce? Nima legendary. Legendary. Și ăștia dau pup. Bă, aia era șmencără. Asta ce e? Legendary. Ce e asta? Pup. Ce e și asta? Mai multă. Ok, asta au făcut cel mai bine sfârcurile, dar tot e pup, îi dau. Verific o grămadă de oameni pentru că nu vreau să fac cumva să mai facă ceva figuri. Ce e asta? Banana gras. Filmăm de 20 de minute, tu îți dai seama? Dai seama. Good, că e gorilă ceva. Chiar dacă nu. Bă, ce mi cred chestia asta să-mi bag piciorul. Adică ochii și astea. Bă, eu dau ok. Adică îmi plac ochii și gura. Fac. Dinții. Ce mă? Top 6. Hai de capul meu. Deci, asta a fost pentru episodul de astăzi. Nu uitați să dați like și subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!